nu a trecut. Ce coșul și l-a văzut, l-am trecut în coș, m-a oprit la mea, dar eu nu l-am văzut aceea. Da, m-am speriat, era scal pe el. Aoleu, ce la urmă mi-am dat, aoleu, zic că aia mă, vă las în compania lui. În compania Ariciului. Da, trebuie să cunoștință aici, dați și lui vă 5 găini, vă... Da, de unde dracu, de unde n-am nicio. Dar mărișoară, e frumușel, să știi. Ia, Cipriane, acum filmează mamă cum merge. Săracul. E bătrân, să știi, că abia să-mi Da. Și picioarele are să vede că sunt scolorite așa. Bag de după el și filmează, să țin unitate. E drumul lui, vezi, o avea... Da? Ori o avea pui. Ce mai e mare, o fi femelă. Dar cu cine să fie? Cu un calici. Doamne, viața asta. La revedere. Termina. Ai mai văzut Georgiana? O mai fi, auzi, urmărește, vezi, poate are pui.